Bună seara, aici echipa Bazooka. Acesta este setup-ul nostru, format din placa de dezvoltare de la Freescale, atașată la ea un senzor ultrasonic, modulul nostru Bluetooth, o mică adaptare de alimentare, cele două motoare funcționând în același sens, cu o sursă de tensiune, șasiul nostru, acesta este setupul, cele două roți și roată de rezervă, da? Material de plexiglas, rezistent. Hai să vă demonstrez și comunicația prin Bluetooth. Aplicația noastră trimite câte un caracter yes din când în când. Vedeți că yes. Asta e interfața ei, simplă și funcționalitatea ne-a interesat. Și să vă arătăm și ultrasonic. Un coleg de-a meu se pune caietul și vă arăt. Îl apropie și îl depărtează. Senzorul își va modifica factorul de umplere. E semnalul de eco. Deci, sus, jos. Cam asta ar fi prezentația noastră. Și partea de software care o să facem prin screen dacă să fie nevoie. Da. Asta e tot. La revedere!